Essa aí, Camacha? Não? Essas Manus? Blusa. Blusa de Tomna. Na Manus, que vinha Tomna. Tomna da Moldova é frigo. Não é ele que tem para mim, nem que te vedete. Eu lá, o optanha, me portava a sete lá. Doamne, cât de tare nu mă pricep la haine pentru femei. E cam tristă culoarea. Eu, gen, eu sunt la o filmare acum. Eu o fac, dar nu acum, ok? Hai, hai că nu pot vorbi, că filmăm. Hai. Albu, să vede, albu. Negru, albu. Asta. Asta ce-i? Băi, dacă eu arăt penibil, asta e. Cu asta. Cu asta. Cu alea. Băi, ajutați-mă, vă rog. Geant avem, încălțări avem și o ținută respectiv avem, nu? Lejerie intimă, nu alege mai. Păcat. Mai dați seama ce poartă femeile? Doamne. Așteptăm. Un, doi, trei, patru... Au trecut 15 minute. Suntem încă în așteptare. Probabil e momentul să intrăm. Bună ziua! Astăzi sunt mici? Trebuie că sunt 38 sau cum? Eu trebuie să ajut. Proces super complicat. Aparent, femeile, asta ține tradiția asta are vreo 200 de ani, ele sar în blugi. Eu nu și le îmbracă, trebuie să sară de la mare înălțime. Mă ajut să... Da, da. Asta merge pe sticlă, da? Dar cum se face asta? Așa sunt... De jos. De jos, sincer. Dar brega tot făcut asta? Da. Hai, hai să te vedem. Opa, minunat, minunat. Mi pare că bărbații noștri se limitează din vedere cromatic la niște tonuri așa sobri, când singur ei sunt îmbracă foarte colorat. Eu nu știu sigur ce culoare am ales, dar țin minte că una era mai întunicată, una era mai deschisă. Culorile erau după mine destul de tomnatice, sau că acum e luna august și mă duce cu gândul la o toamnă. Mie se pare că tocurile alea, nici prea înalte, nici prea joase, aduceau la un fel de călcat pe frunze. Dacă discutăm despre așa zisa creativitate, este ceva care geanta de o altă textură, e foarte fain că a luat texturi diferite, structuri de stofiu. Nu s-a limitat la ceva nete, dar factură, ceea ce impresionează deja și spune de un anumit gust. Tricolo e strășnicul. Punctajul de la 1 la... De la 1 la 10, cred că un 11, 12, 13, bine meritat. Așa, 8-9. Atât? Atâta doar? Atâta doar?